evenimentele live sunt la Da, am revenit aici în studioul Radio Links. Ce spui, Ștefana, de poza asta pe care o vezi chiar acum pe ecran? De bun venit. De bun venit, nu? E politicos. Cred că este ceea ce vedem în fiecare zi în fauna din restaurante sau pe unde mai mergem pe stradă. Din păcate, e o imagine care ne caracterizează pe toți. Da. Sau pe majoritatea. Ajuns să fie așa văzut ca un gest cool sau ca ceva normal cotidian. Ceea ce nu-i deloc bine, e ba chiar foarte, foarte trist. Poate reușiți să o bucure mai mult dacă îi trimite un SMS drăguț. Dar știi că chiar sunt multe, multe scene de genul acesta. Da, despre folosirea corectă a telefonului mobil vorbim astăzi cu Ștefana Mireț, președinte Asociația Manier. Am ținut așa puțin suspans, dar ne cunoaștem deja. E, ce facem înainte să vorbim despre telefon? Hai să facem o scurtă recapitulare. Despre ce am vorbit săptămâna trecută, da, despre ce am vorbit, despre e-mail. Și cum da. Să-l folosim corect, cum să-l organizăm. Pe asta spuneam că e bibliotecă vie, cum să ne să avem mail-urile pe categorii, cât de important este să răspunzi la un mail, în cel mult 24 de ore să confirm primirea lui, spunând că urmează să dai un răspuns în momentul în care afli toate informațiile. De important este să folosești corect BCC-ul ca să poată să vadă toată lumea, iar în partea de sus, la destinatar, să pui adresa ta. Și tot așa, când dăm cu forward, să avem grijă să nu forwardăm și mail-urile sau conversațiile pe care le-am avut cu alte persoane. Deci cam asta e despre mail și având în vedere că e-mail-ul și telefonul sunt folosite adesea de... Indispensabile, parte din viața noastră. De noi toți, evităm discriminarea și vorbim astăzi despre folosirea într-un mod politicos a telefonului. Și uite... Vorbesc acum despre faptul că atunci când merg la facultate, când aștept pur și simplu metrou, când ies în oraș cu prietenii, văd foarte mulți oameni care fie vorbesc foarte tare la telefon, fie sunt cu ochii în telefon, deși ei sunt implicați într-o conversație. Înțeleg că trăim într-o lume a vitezei și că anumite lucruri trebuie făcute atunci, însă aș vrea să știu până unde e până unde e, să spunem, necesitate și până unde e lipsă de politețe, da. Eu cred că e doar un sentiment al nostru că este momentul ăla imperios necesar să răspundem unui mesaj, unui mail. Adică dacă stăm să ne gândim prin atâtea perioade, s-a trecut și nu era nicio problemă dacă răspundeai cu 5 minute diferență sau cu 10 minute. Și cred că este un mod de a evita un contact real. Încă da, citim mail-ul respectiv, dar de câte ori găsim și soluția la el în momentul în care răspundem. De obicei pentru că... avem și telefonul în mână, avem și mail-ul deschis și în același timp încercăm să mai susținem și o conversație, cu siguranță răspunsul va fi evaziv în toate cele trei cazuri. Și atunci e mult mai important să reușim să fim prezenți în ceea ce facem. Nu cred că se întâmplă absolut nimica dacă răspundem la mail-ul respectiv cu 10 minute întârziere, mail-ul de pe telefon. Dacă este ceva urgent, întotdeauna poți să citești un mesaj. Eu recomand ca momentul în care, de exemplu, ești în timpul unei întâlniri și nu poți, nu este normal în primul rând să răspunzi la telefon. Este ciudat pentru că îți pierzi șirul gândurilor. Mai bine ai niște întâlniri mai scurte, dar în care să reușești să pui toată informația, să o structurezi, decât să ai întâlnire lungi, în același lungi datorată simplului fapt că stai foarte mult să citești mesajele, să răspunzi telefonul, pentru că atunci nu mai poți să ai un șir al discuției. Și asta îi deranjează și pe cei din fața ta. Da, chiar da, de multe ori am simțit acest te lucru. Te simți neglijat. Da, și poate că și eu la rândul meu am mai făcut boacăne de genul acesta. Hai să creionăm exact regulile de bază în ceea ce privește folosirea telefonului. E foarte important ca în momentul în care vorbești la telefon să nu audă toată lumea. Și mi s-a întâmplat de foarte multe ori când mergeam spre facultate sau spre liceu, acum câțiva ani, să fiu în autobuz, aud persoane mai mari care povesteau cu colegii de muncă ce se întâmplă. Se poate întâmpla ca în același autobuz să fie un coleg de-al tău sau chiar șeful tău. Poate nu folosești autobuzul, dar cu siguranță e imposibil să nu dai de o persoană care este cunoștință și la un moment dat să se afle informații. E foarte important să ținem informațiile mai ales de la servicii și nu numai pentru noi. Să vorbim în anumite spații, nu într-un spațiu deschis și mai ales să nu vorbim tare. Mai mult decât atâta, e foarte important modul în care folosim telefonul, pentru că
De exemplu, dacă ești la masă, în mod normal, codul bunei maniere spune că nu spui telefoanele pe masă, practic nu faci expoziție de telefoane. Dar noi facem asta. Cred că e peste tot. Nu ar deranja dacă l-ai ține în geantă și să ai pentru persoanele care urmează să te sune o alarmă specială. Dar este absolut necesar să răspundi. Și întotdeauna poți să comunici printr-un mesaj. Dacă e urgent, cu toții avem posibilitatea să trimitem un mesaj, este urgent. Și poate atunci o să ajungem să ne structurăm puțin mai bine termenul ăsta, să-l definim de fapt termenul de urgent. De fapt, ceea ce e urgent, nu putem spune că este cu adevărat urgent. De câte ori nu s-a întâmplat să rămânem fără mail sau să nu avem conexiune într-un anumit loc sau să nu avem telefon și practic tot ce ni se părea nou urgent n-a mai fost așa. Mai mult decât atâta, momentul în care, de exemplu, scriem un mesaj, e foarte important să ne semnăm. Nu în momentul în care avem conversații foarte lungi, dar dacă trimiți un mesaj de la mulți ani, se poate întâmpla ca persoana respectivă să nu mai aibă numărul de telefon. Deci e bine să te semnezi. Mai mult decât atâta, contează tonul vocii. De câte ori nu ni se întâmplă să vorbim la telefon, în același timp în care mâncăm, în care răsfoim sau începem să scriem pe calculator. Și toate astea se aud. Reușești să transmiți, pentru că vocea are inflexiuni, vocea are o anumită tonalitate, care e mai caldă sau mai rece. Automat simți că omul respectiv nu este implicat în ceea ce face. Că asta e, de fapt, bune mai vorbeam de prezență, de implicarea pe care o ai. Ori, atâta timp cât tu mai și mănânci, mai și scrii un mail și mai și vorbești cu cineva la telefon, nu o să te poți concentra niciodată pe toate trei. Adică, în fine, niște mici Napoleon, dar mai avem până acolo. Da, deci așadar, ideea asta de a face mai multe lucruri în același timp. Și e deranjant, adică e deranjant pentru persoana aia, pentru că realizează că nu beneficiază de toată atenția ta. Și așa, e foarte important, ca și în cazul mailului, să răspundem, să sunăm înapoi persoanele care ne-au sunat, pentru că probabil că au ceva să ne spună. Nu este suficient să le dăm un mesaj după 3 zile. Deci atunci când ne-a sunat cineva și n-am putut să răspundem, cel mai bine sunăm înapoi, dacă nu așteptăm să ne sune. De exemplu, am terminat o conferință sau un eveniment la teatru de-abia după ora 23 sau 22 și putem presupune că persoana respectivă doarme, atunci normal sunăm a doua zi, dar primul lucru sunăm a doua zi dimineața. Exact. E de bază. Cum e de bază să ne și prezentăm în momentul în care sunăm pe cineva, în cazul în care presupunem că nu are număr, nu să luăm direct persoana respectivă prin învăluire. Mai sunt și alte reguli pe care ar trebui să le respectăm. De exemplu, când sun pe cineva și intră căsuța vocală și vrei să-i lași un mesaj, este regula celor 5 ce. Care înseamnă cui, când, ce, de ce și cum. Adică e foarte important să știm pe cine să spunem la mesajul respectiv cine suntem, de ce sunăm, când putem să fim sunați, care este problema. Deci iarăși să spunem lucrurilor într-un mod concret, să nu mai pierdem timpul și până la urmă. Să ne spunem și numele, pentru că de mult ori ți se întâmplă să nu ai numărul respectiv de telefon și vrei să suni înapoi, dar nu știi pe cine. Și atunci nu e tocmai în regulă. Facem o scurtă recapitulare? Da, dar înainte de recapitulare aș vrea să le amintim cât de important este când te duci la film sau la cinematograf. Să nu ai telefonul pe care să umbli din când în când, pentru că chiar dacă l-ai pus pe silent, atâta timp cât tu ai ecranul care e luminos, și poți să deranjezi și 30 de rânduri încolo. Mie mi s-a întâmplat. Trebuie neapărat să nu-l folosim. Nu se întâmplă absolut nimic dacă timp de o oră nu te uiți la el. Și dacă te uiți la el, nu știu dacă este ceva foarte, foarte urgent, măcar încearcă să-l acoperi. Să acoperi lumina respectivă, pentru că îi deranjezi pe cei din spate. Mie mi s-a întâmplat, am fost la film de curând. Era o persoană în fața mea, nici măcar nu era română, deci avem aceeași probleme, cred că peste tot. Și am putut practic să văd toate scorurile de la meciul de fotbal timp de jumătate de oră. Așadar, nu numai să ne dăm telefonul pe silențios, ci să nu-l folosim deloc, da. Tocmai pentru că lumina ne deranjează. Și aceeași lucru e valabil și în timpul întâlnirilor, în timpul conferințelor. Persoana de la prezidiu oricum se consumă foarte mult, oricum e un cumul de energie. Dacă mai apucăm și noi să dăm mesaje în continuu sau să ne uităm doar în telefon, nu ajutăm foarte mult și poate, nu știu, peste o săptămână, două, să fim în locul lor.
Da, iarăși ne întoarcem în aceeași situație și nu o să ne placă. Așadar, regulile de bază sunt așa. Țineți picioarele pe pământ în momentul în care vorbiți și să aveți un zâmbet. Zâmbetul să fie tot timpul agățat de vocea pe care o aveți la telefon. Contează foarte mult pentru că atunci automat reușești să obții ceea ce vrei mai ușor. Mai mult decât atât, nu faceți alte lucruri pe lângă mâncat, citit reviste sau scris la laptop. Tot așa este important să sunați înapoi, în maxim 24 de ore. Și să nu folosiți telefoanele mobile la teatru, film sau în orice alt loc. Avem un afiș mare. Nici nu poți să intri în atmosfera filmului în momentul în care cineva butonează telefonul lângă tine. Ca să nu zic că te și deranjezi la loc, că îți curg ochii de la lumina respectivă. Mulțumesc, Ștefana. Mulțumesc. Despre ce vorbim săptămâna viitoare? Săptămâna viitoare o să vorbim despre tot ce înseamnă bunele maniere la masă. Pentru că încep să vină sărbătorile. Da? Ia uite ce bine sună. Sună foarte bine. Ai spus mai devreme că ți-e foame, acum înțeleg legătura. Da, mi-a spus Ștefana în pauză, știi, mi-e foarte foame. Și acum îmi spune de bunele maniere la masă, așadar totul sună foarte bine. Îți mulțumesc frumos, te aștept și vinerea viitoare, la aceeași oră de la ora 15, să vorbim în continuare despre bunele maniere. Eu rămân însă aici cu voi și ne auzim după o scurtă pauză muzicală. Evenimentele live sunt la Radio.